Iubita! Iubita lui mama! Hai, mama, spune ce faci tu acolo. Ce face puța mea acolo? Ce face mama puța mea acolo? Ce face tu, mami, tu? Face băiță? Face băiță frumoasă mea? Da. Și ce-ți mai place, zi, băița? Ce-ți mai place? Hai, mă, spune! Hai, mami, mă, zi! Îți place băița? Oh, ce-mi mai place mie să fac baie! Da! Și să mă filmeze mami! Grafo! Grăsanco! Grăsanco! Oh. Băi, mama, băi, te-ai găsit Suzette! Te-ai găsit Suzette! Tu! Ia la mama! Ia! Ia la mama, ia!